Astăzi facem un scurt haul cu accesorii pentru mini plante, de genul mini ghivece, lopețici, stropitoare. Jumbo e opțiune bună pentru mini ghivece, au și din acestea cu găuri de scurgere a excesului de apă. De curând le-am achiziționat pe acestea cu cireșe, după care sunt topită pentru că au și piciorușe, după cum se poate vedea. Ar mai fi acestea verzi, tot cu găuri de drenaj. Personal le voi acoperi pentru că le voi folosi pe post de mască de ghiveci și nu vreau să împrăștie apa peste tot atunci când ud sau nici nu vreau să folosesc vreo tăviță pentru ele. Așa că le voi acoperi pe acestea pentru că planta e deja în ghiveci de plastic și are deja găuri pentru drenaj. Tot în Jumbo găsiți ghivece de lut cu găuri de drenaj la prețuri accesibile și la diverse dimensiuni. Ghivecele de lut ar fi cele mai eficiente pentru plante dacă plantați direct în ele, pentru că fiind un material poros, lasă solul să respire mai bine decât un ghiveci de plastic, de exemplu. Eu mai cumpăr și de la Jisc ghivece și dacă ați observat, tind să cumpăr câte două la fel în ideea de a crea simetrie. Nu mă întrebați de ce, voi aveți chestii de-astea dubioase sau doar eu? Oricum, devoresc cam tot ce e turcoaz, așa că n-aveam cum să le ratez pe acestea. Apoi, din Auchan, am cumpărat acest set ideal pentru plantat, în varianta mini. Îl caut de ceva timp în România și în sfârșit l-am găsit în Auchan. Abia aștept să-l folosesc. Vreau să vă mai arăt și aceste coșuri de depozitare, o variantă mai ieftină cu care puteți înlocui ghivecele mari de ceramică. Le-am cumpărat de la Sinsai și au fost în jur de 36 de lei fiecare, având un diametru de 35 de centimetri. Vă las linkul în descriere. Sunt dintr-un material textil și, pentru a nu se uda, vă recomand să folosiți o tăviță în care să introduceți planta cu ghiveciul de plastic. Și acesta a fost haul-ul cu accesorii pentru plântuțe. Dacă ai ajuns până la final, oferă acestui clip un like. Mă ajută foarte mult. Și nu uita să te abonezi și să apeși clopoțelul dacă n-ai făcut-o deja pentru mai multe informații despre plântuțe și accesorii pentru ele. Până data viitoare, aplică dragoste plantelor tale!